Urmează o mică schiță de portret a colegului nostru, Zoran Cvetković, care este un regizor consacrat. Cu un reportaj mai amplu, revenim în una dintre proximele ediții a emisiunii Bună seara, Voivodină! Sunt născut la Belgrad într-o familie mixtă. Tata este sârb, mama este româncă. Tata este născut în satul Nevade, pe lângă Gornji Milanovac, dar mama în Alibunar. Alibunarul este localitatea unde sunt și români și sârbi. De obicei, vacanța petreceam la bunicii mei, unde învățam și limba română. Acolo vorbeam și cu ei și cu copii care erau de naționalitate română, cu verișorii, verișoare și etc. Școala generală și medie am terminat în Belgrad. Și la un moment dat s-a născut dorința să fac regie, chiar în România, pentru că deja aveam limba română în urechi și credeam că trebuie să fac aceasta. Desigur că am plecat acolo și m-am descurcat destul de bine. Fără modestie, eram și bun student. La facultate am avut foarte bun profesor, era din anul 1985, în 90 terminam după Revoluția. La an pregătitor erau din diferite țări a lumii. Acolo cunoșteam pe mulți din Columbia, studenți din Ucraina, adică Uniunea Sovietică, din Japonia era atașatul cultural prietenul meu, Taka, care a participat, de exemplu, în a doilea film al meu. În paralel cu anul pregătitor, urmăream și cursurile de la facultate cu anul întâi. Autoritățile facultății au fost mulțumiți, în primul rând, cu pasiunea și meseria mea, cum făceam filme și cum făceam teatru. Studenția mea din 85-90 a fost foarte interesantă. Eram într-un regim, cum să spun, foarte interesant, cam periculos. Vineam și din țara, totuși din metropola Belgrad, într-o metropola București. În această țară, România, care o simt și că este țara mea, pe lângă Serbia, cultura și învățământul era la nivelul înalt. Și dacă regimul era așa cum era, cenzura, de fapt, nu exista pentru mine. Tot ce am vrut să fac, eu am făcut. Și din cauza asta, astăzi n-am niciun complex. Că în 5 ani am făcut filme care am vrut.
Pentru mine, Revoluția, personal, era în așa fel. Eu cred că dacă ești străin, nu trebuie să te amesteci în aia ce se întâmplă. Dar, vrând nevrând, am fost în aceasta. Vreo 5 zile înainte de Revoluție, mi s-a spus să se repete toate lucrurile dau afară din cameră. M-am dat seama. Și se vedea că se pregătea ceva. Am plecat atunci cu trenul ultimul care pleca spre Belgrad. Și atunci eu deja știam scenariul și spuneam că probabil pe 6 se toate termine și mă întorc. Cum am absolvit facultatea, imediat mi s-a oferit să continui. Eu m-am puțin gândit și am acceptat. Atunci veneau, după Revoluție, veneau și producenții din Franța, din alte țări și m-au chemat, a văzut filme care le-am făcut și m-au chemat să mă duc în Paris să fac filmul după scenariu, oricare vreau eu, dar eu am vrut să lucrez și să mă întorc în țara. În momentul când am absolvit facultatea, în iulie 90, mi s-a oferit să mă înscriu la doctorat. Din păcate că erau războaie, eu pe tema aceasta și am făcut doctorat, adică eram pe câmpul războiului, am filmat, m-am întors în București, am schimbat tema și era despre război, despre propaganda. Așa că sunt filmologie, teoretician și estetician a filmului. M-am înscris la doctorat, dar am venit și în Belgrad și am început să lucrez în televiziunea Belgrad și Studio B se înființa o nouă, nu e particulară, dar o televiziune alternativă. În 91, eu 7 zile mergeam pe câmpul războiului, celelalte, până se odihnea echipa mea, 7 zile făceam filme artistice, experimentale. Cineva nu face atâta teme în toată viața, în 3 vieți. Eu am făcut într-un an, 2 ani. Tot ce doream. După aia am plecat la Apale, în 93, și acolo am făcut să ajut, televiziunea aceasta sârbă, eram numai eu din Serbia. Nu era nimeni. După ce am susținut tema de doctorat, imediat, la locul acesta, mi s-a oferit să rămân la facultate ca profesor, ca asistent, să aleg ce vreau. Dacă nu vreau să merg în Argentina, să-mi dau în Buenos Aires, etc., etc. Eu am spus că mă întorc înapoi, m-am întors chiar la Belgrad, în televiziune, credeam că o să se termine cu războiul și greutăți. Tot ce era românesc, eu nu m-am ferit. Eu și astăzi cred, și atunci am crezut, că eu sunt obligat, pentru că am terminat facultate în România, pentru că sunt de origine și român, că trebuie toate manifestațiile care se desfășoară în Serbia, trebuie să le urmăresc. Erau în Voivodina, erau în Timok sau oriunde. Eu cred că am făcut față, că am și obligația morală să ajut aceste manifestări. Am fost și fondator unor manifestări. Teatru, urmăream
neîntrerupt zilele de teatru românilor din Vojvodina. Eram membru jurului, făceam piese de teatru. Atunci participam la teatru profesionist din Vârșă Steria românilor din Vojvodina. Am făcut acolo 4 piese. Cu amatori am făcut adică ca regizor 5, nu mai știu nici eu, membru jurului, președinte jurului și etc. Au un viitor. În aia ce am văzut eu în acești din 91 până ce ani acum 2020 au viitor. Ei trebuie să angajeze regizori profesioniști. Noi am rămas foarte puțini aici care știm limba română și avem experiență. Suntem 2 de fapt, Doamne, 2. Și ei trebuie să angajeze probabil din România pe cineva și unii reușesc, unii nu reușesc. Calitatea câteodată scade, câteodată se ridică, dar e important că ei fac cu inima aceasta și că totuși au la baza o dramaturgie care trebuie în fiecare teatru.